Salutare fraților, eu sunt Winterfire și bine m-am regăsit la un nou episod de Minecraft. De data aceasta vom face ceva foarte special. Vă voi arăta în câteva momente, de să țin să dau așa timeset day. Și da, v-am pregătit eu așa ceva foarte special. Deci, vedeți acest chest? Nu este un chest oarecare, este un chest foarte special, un chest misterios și sunteți pregătiți să vedeți ce este înăuntru acestui chest? Sunteți pregătiți? 3, 2, 1 și bum, uitați aici așa ce avem. Avem foarte mult lemn, un smoker, niște torțe și un ou de villager. Ce credeți fiindcă vom face noi? Ei bine, cu acest lemn ne vom extinde mai mult în partea asta pe aici așa și după o să facem casa la villager. Practic el va fi prietenul nostru care va fi aici așa, va fi prietenul nostru villager și îi vom da și o slujbă. El se va face bucătar, practic, adică îi vom da slujba de bucătar. Și da, sper fiindcă vă place acest video. Dacă vă place, nu uitați de butonașul de like să vă abonați la acest canal. Și da, haideți să începem. O să luăm toate chestiile cu noi. Și da, hai să punem acest ou de villager aici, perfect. Și prima dată hai să ne extindem cu acest lemn. Ok, deci eu o să dau puțină rapiditate până pun eu tot lemnul. Și da, o să revin după ce pun tot lemnul cu rapiditatea. Se pare fiindcă cele 31 de bucăți de lemn mi-au ajuns la fix. Deci așa, ca să umplem toate chestia asta, dar noi o să mai avem câteva chestii. Totuși trebuie să mai mănânc ceva ca să merg mai repede, că na, nu prea îmi place să merg așa încetul. Și da, mai aveam niște chestii de pus pe aici. Ok, cam până unde o să fac să puțin. Și da, o să mai dau puțină rapiditate și o să revin când pun tot lemn. Invincible. Fraților, deci momentan atât am putut să facem și hai să vedem ce mai putem face. Ei bine, o să facem niște lemn prelucrat repede și o să mai dau niște speed în timp ce o să pun tot acest lemn. Ok, fraților, se pare fiindcă nu ne-a ajuns lemnul, dar o să mai am o idee foarte tare și practic o să vreau să fac ca într-un fel de drum pe aici așa, deci nu este o problemă chiar atât de mare.
da, și rămas și aici așa blocați. Da, nu este o problemă foarte mare. Și practic o să vreau să fac ca într-un fel de drum pe aici așa. O să mai fac, uite așa, un design foarte, foarte fain. Și da, cred că o să ne ajungă să umplim tot aici așa. Și da, hai să mai punem, uite aici așa, după o să trebuiască să mă duc după lemn. Punem și pe aici așa. Și pe aici. Și cam am umplut toată partea asta. Îi vom face că sta la villager, uite aici. Uite aici așa va locui el. Și va fi smocăria lui pe aici așa. Nu știu dacă o să pot să fac asta în episodul de azi. Dar în fine, eu o să mă duc după câtva lemn și ok, am venit cu încă un stack de lemne. Și vom face casa la villager. O să mai facem și smocăria aia unde va găti el. Nu știu exact cum să o numesc, dar în fine o să fie practic o mică căsuță unde el va găti abana. Și da, o să vedeți cum o să arate. Și cam asta va fi căsuța lui. O să mai facem câteva chestii pe aici. Și da, o să dau puțin speed până termin căsuța de făcut și revin. Am făcut casa la villager și cam asta este căsuța lui. O să mai fac eu un pat, o să mă duc după niște oi să le mor și o să-i fac și o ușiță aici așa și o să revin. Acum am revenit cu patul acestui villager și cu ușa și îl vom pune, uite aici așa. Asta va fi casa lui. Și da, vom spawna imediat, dar va trebui să îi facem acea zonă unde el se ocupă acolo așa cu smoke. Ok, deci vom face cam așa de mare. Vom face, o să-i că n-am pus așa de bine, dar nu este problemă. Să punem, uite aici așa. Și mai trebuie să punem doar stâlpul acesta. Ok, acum o să vreau să fac și un model foarte fain. Uite aici. Și cam da. O să mă duc și o să revin cu lemnul necesar. Să revenit cu niște lemn în plus, nu știu dacă o să ne ajungă, dar o să vedem. O să punem și pe aici niște lemn și o să am pus greșit acest lemn. Și da, nu știu dacă o să ne ajungă, dar eu spun că o să ne ajungă. Ajunge, dar o să mai punem. Și să vreau să fac un model, deci așa foarte fain. Și da, o să mai aduc câteva lemn, fiindcă mai trebuie foarte puțin. Și o să ok, fraților, am revenit cu niște lemn nou. Și cred că o să ne ajungă 100% tot acest lemn. Și
Și da, suntem gata să spamăm acest villager. Aproape totul este gata. Și da, o să fim că acest lemn nu ne-am pus bine. Stați puțin ca să fac niște chestii pe aici. Ok, voi mai face așa, model frumos. Și da, aproape suntem gata să spamăm acest villager. Ne uite aici, așa, model foarte fain. Și da, punem smoke-ul aici. Și ușa mai trebuie să punem, ușa. Deci, vom spama villagerul în 3, 2, 1 și... Deci acum trebuie să-și iei slujba și uitați-l fiindcă s-a făcut smoker. El, când o să vină noaptea, o să se ducă la somn, deci nu stați să vă arăt. O să dăm seara. Aparent s-a pus în patul meu. Și da, o să duc la cealaltă casă, fiindcă nu mai are de dormit. Și da, uite, asta va fi casa. Și dimineața el se duce înapoi la locul. Acolo așa să țin că atacă zoom de apă. Și da, acum vom da zi înapoi. El se va duce și va lucra, uite aici. Hai să ne punem și în patul, că nu mai vrem să doarmă în patul ca să ne aici așa. Și da, cam acesta a fost episodul pe ziua de azi. Sper fiindcă v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați de butonașul de like să vă abonați la acest canal. Eu am fost Winterfire. Pa, pa!